Ok, salutare lumea, bine m-am găsit la partea a doua din Minecraft Survival. Scuzați că n-am anunțat că închid episodul de data trecută. Uitat, eram treabă. Da. Ok. Mulțumim, fier acolo. Perfect. Uite, la fix ne-a ajuns. Bun, de data asta o să vorbesc mai mult. Să vedem și noi ce mai e pe aici. S-a cam golit? S-a cam golit. Ok. Nu s-a turnat și pickaxe-ul. Ok. Oh, vai. Nu mai am... Nu am lemn. Am pierdut lemn. Nu mai am niciun fel de lemn. Mi-am spart tot lemnul. Ce este aici? Da, hai să plecăm pe BG acolo. Eu plec. Nu prea vreau să stau cu el. Bye bye. Uite porci, perfect, și ce-mi trebuia. Lemn, am lemn. De aici am niște lemn. Adică lemn, sparg. Am desfict și mi-am dorit o casă. Asta s-a întâmplat. Am o casă, uite, mi-am găsit o casă. Nici fix la asta mă gândeam când am văzut pădurea asta. Uite că am și găsit una. Și eu. Un porc? Oh, da, un porc. Atunci de ce nu mai pot să mai bag speed-ul? Deci nu mă las, nu mă las. Da. Da, și când ajung, mă eliberez un pic prin casă, fac ce trebuie pe aici, mai rezolv și... ok. Ok. Din păcate, că nu am piatră. Foarte frumos. Trebuie să fac unul din nou de lemn. Da, aveam deja, ce prostos. Mă!
Ce faci? Ce dai tu?